Bună dimineața, Biserica Metanoia! Bună dimineața! Pace! Așa, ne-am trezit. Aveam emoții că nu ne-am trezit, dar ne-am trezit. Trăim vremuri interesante. Cred că majoritatea dintre noi suntem pe social media și ce mi se pare mie interesant acolo, că punem foarte mult accentul pe imagine, pe aparență. Plecând de la modul în care ne îmbrăcăm, ne încălțăm, ne fardăm, ne coafăm, până la filtrele care le folosim când facem poze, tot încearcă să ne facă să arătăm mai bine, să aibă un impact pozitiv în felul în care ne percep ceilalți. Dacă mă gândesc la mine, pentru dimineața asta am încercat să mă îmbrac frumos, să mă barberesc, Radiana mi-a călcat tricoul care îl port pe mine, dar nu despre asta vreau să vorbim în dimineața asta. Astăzi aș vrea să vă aduc în atenție cea mai simplă cale de a face să arăți mai bine. Și dacă suntem sinceri, nu cred că vreunul din sala asta care să nu fi stat măcar 2 minute în dimineața asta în fața oglinzii. Deci toți cred că vrem să arătăm mai bine. Și ce interesant e că Biblia are soluție și pentru modul ăsta simplu de a ne face să arătăm mai bine. Și vreau să vă pun în față un verset din Iov. Iov 29:24 și dacă mă gândesc la Iov și am citit săptămâna asta despre simplitate și m-am gândit la Iov, Iov a fost un om simplu, un om care a fost lovit, un om care a suferit și totuși în simplitatea lui, în zbuciumul vieții de care a avut parte, Iov spune 29:24, când li se înmuia inima, le zâmbeam. Și dimineața asta vreau să aduc în fața voastră zâmbetul. Zâmbetul este cea mai ieftină, cea mai simplă cale de a ne face să arătăm mai bine. Și aș vrea ca să vă invit în dimineața asta să vă ridicați în picioare și să zâmbim, să ne bucurăm înaintea Domnului. Aș vrea ca să zâmbiți și pentru fratele vostru din stânga, din dreapta, să-i spuneți de bine în această dimineață și împreună am vrea ca să ne închinăm, să folosim ziua asta ca o zi de bucurie, ca o zi de împrospătare a inimii. Doamne, Tată, aș vrea să binecuvintez timpul ăsta care îl petrecem împreună în dimineața asta, Doamne. Aș vrea ca să revești Duhul Tău cel Sfânt peste noi. Aș vrea să ne umpli de bucurie, Doamne, și aș vrea ca bucuria asta să se vadă și să reflecte în inimile și pe fețele noastre, Doamne. Mulțumim pentru jertfa Domnului Iisus Hristos, mulțumim că în ea avem bucurie și vrem să te slăvim pentru asta astăzi. Amin. Fiți binecuvântați de Domnul. Suntem bucuroși ca în această dimineață să fim împreună cu dumneavoastră la închinare și încă din primele momente aș vrea să spun că Iisus Hristos ne dorim ca El să fie centrul închinării noastre. Ne dorim ca El să fie lăudat și să fie în mijlocul laudelor noastre și aș vrea ca împreună cu toții să ne luăm un angajament ca în acest timp care ne stă în față tot ce vom face, tot ce vom cânta, fiecare rugăciune rostită, fiecare cuvânt spus, să fie pentru gloria lui Iisus Hristos, pentru că El este vrednic de toată lauda. Și din nou vă provoc, dacă sunt cântări pe care nu le cunoașteți, haideți să le învățăm împreună. Haideți ca în mod activ să ne dorim să lăudăm pe Domnul și pentru acest lucru, ca un model în închinare, aș vrea să citesc Psalmul 138, care spune așa: te laud din toată inima, când laudele tale înaintea Dumnezeilor. Mă închin în templul tău cel sfânt și laud numele tău pentru bunătatea și credincioșia ta, căci ți s-a mărit faima prin împlinirea făgăduințelor tale. În ziua când te-am chemat, m-ai ascultat, m-ai îmbărbătat și mi-ai întărit sufletul. Toți împărații pământului te vor lăuda, Doamne, când vor auzi cuvintele gurii tale. Lăudați-L pe Domnul! Să ne
să spunem din nou această rugăciune, Doamne, arată slava. Cerul lui Dumnezeu să fie deschis pentru noi în această dimineață. El să coboare cu puterea Lui, iar noi să lăudăm pe El. Domnul nostru, binecuvântat să fie numele Lui. Pe El îl așteptăm în această dimineață, în mijlocul nostru. Vrem să-L chemăm, vrem să-I spunem, Te așteptăm, Iisuse, vino în mijlocul laudelor noastre, pentru că vrem ca Tu să fii onorat. Știu credința mută munții, vrem să îi mutăm, venim cu umilință, pe Tine
doar pe tine, Iisuse. Doar pe tine te adorăm, cântăm aleluia. El este prezent în mijlocul nostru, amin. Lăudat să fie El. Haideți să ne așezăm în momentele următoare. Îl vom lăuda pe Dumnezeul nostru. Vrem să spunem că doar El, doar Iisus, este vrednic și merită toată lauda. Haideți să ne deschidem inimile în dimineața asta, iar cântarea noastră să fie pentru slava Lui. Să fie numele Iisus, Fiul Tatălui.
Amin, amin. Vrednic să fie Domnul nostru și lăudat să fie numele Lui. Ne-am bucurat să ne închinăm împreună cu voi în dimineața asta și noi la Metanoia avem un obicei că vrem să știm câteva lucruri despre cei care ne slujesc și am vrea să ne și rugăm pentru voi după aceea. Și în sensul ăsta vă întreb să le spuneți câteva cuvinte despre voi, poate câteva motive de rugăciune. Noi suntem una dintre echipele de închinare din Biserica Poarta Cerului Timișoara și tot ce ne dorim, așa cum am spus încă de la început, este ca numele Lui Iisus Hristos să fie lăudat prin Amin. Vocile noastre, Amin. Prin instrumentele noastre și prin tot ce facem. Încă de când am intrat aici în biserică, la dumneavoastră am văzut 4 lucruri aici pe scenă și cred că de astea avem nevoie cel mai mult. Sunt următoarele: cuvânt, comunitate, caracter și credință. Avem nevoie în trupele noastre de aceste lucruri, de cuvântul lui Dumnezeu, să fim o comunitate, să avem caractere puternice pentru împărăția Lui și să avem o credință neclintită. Amin, amin, mulțumim. O să luăm pe Sami Fâșie să ne conducă în rugăciune pentru Biserica Poarta Cerului, pentru trupa asta, pentru tinerețea lor, pentru slujirea lor, să-i binecuvinteze Domnul. Pe de altă parte, aș vrea ca să ne apropiem în continuare de rugăciune și cu alte motive. Și îl văd pe Cristi Nedelea în sală și l-am văzut, când a intrat pe ușă, l-am văzut biruitor. L-am văzut că e bucuros, a trecut cu bine peste examene și acum cred că are putere așa să se roage și pentru colegii lui de clasa 12-a, colegii studenți care urmează să treacă prin examene de titularizare și o să le rog să vină la microfon să se roage el pentru motivul ăsta. Săptămâna asta, sora Doina și Clovana trebuie printr-o operație. Ne rugăm pentru ea să se refacă cu bine și o să rog pe fratele și Clovan să vină să se roage pentru motivul ăsta și pentru frații care sunt în suferință. Da? Mai amintesc aici pe sora Vio Jorza, pe părinții Corneli Zbârcea, pe Ergi Chiorian, pe Ioji Somoru, pe Vio Florea, pe Floare Gomboș, pe... Sunt sigur că mai știți voi pe mulți și în duh ne putem ruga pentru toți cei pe care îi știți. Urmează să se întâmple tabere vara asta. Urmează tabăra de tineret prima dată, urmează mai apoi tabăra de copii. E nevoie de înțelepciune în organizare, e nevoie de protecție în timpul taberelor, e nevoie de Duhul Domnului care să miște și să se folosească de taberele astea pentru a impacta vieți și îl rog pe Toma să vină să se roage pentru subiectele astea. Un alt subiect pentru care aș vrea să mijlocim în dimineața asta este proiectul Liceului Baptist Alexa Popovici din Arad. Știți cu toții, ne rugăm de ceva vreme, cei care mai treceți pe acolo prin Sân Nicolau, probabil ați văzut că se ridică ziduri. Dar pe lângă lucrul ăsta, pe lângă șantierul care e în desfășurare, pentru care vrem să ne rugăm, e nevoie de multă rugăciune pentru fonduri, ca să se poată duce cu bine proiectul ăla. Și ca părinte care am 2 copii în liceul ăsta, văd o presiune foarte mare asupra afluenței copiilor care vin. La nivelul ăsta, din ce știu, urmează să fie 5 clase de clasa 0. Asta înseamnă că e nevoie să ne rugăm și pentru profesori, pentru oameni care să simtă pentru lucrarea asta, pentru învățători, educatori care să simtă pentru educabilii lor. Și îl rog pe Radu Lala să ne conducă în închinare pe motiv, în rugăciune pe motivul ăsta. Un ultim motiv pentru care aș vrea să ne rugăm în această dimineață împreună este ieșirea evanghelistică care are loc în weekendul ăsta la Calafat. Vreau să ne rugăm pentru Adi Bodri și echipa care e acolo, pentru protecție, pentru mărturie bună, pentru un timp bun care să-l aibă ca și echipă, pentru drumul care l-au făcut încolo, mulțumire pentru drumul care o să-l facă la întoarcere, pentru protecție. Și o rog pe sora Aurora Bejan să se roage pentru motivul ăsta. Haideți să ne ridicăm și împreună cu cei pe care i-am rugat, haideți să ne rugăm Domnului. Tată bun din ceruri, stăm împreună, Doamne, adunați în numele Tău. Doamne, numele Tău este Cel care ne strânge și ne adună la oaltă și binecuvântăm, Doamne, acest nume minunat care ne-a scos din întuneric la lumină. Doamne,
ne bucurăm și binecuvântăm numele Tău, că știm că sunt multe locuri, Doamne, în orașul acesta, în țara noastră, unde copiii Tăi cheamă numele Tău și Te rog peste tot, pe unde numele Tău este chemat, prezența Ta să fie acolo cu copiii Tăi, Doamne, să schimbi inimi, vieți și să ne motivezi să trăim, Doamne, în ascultare de Tine în fiecare zi. Doamne, Îți mulțumim pentru biserica din Timișoara, Poarta Cerului, Doamne, Îți mulțumim pentru lucrarea pe care ei o fac acolo. Doamne, Te rog să le dai binuință, Doamne, prezența Ta binecuvântată. Te rog să le întărești mințile, inimile, Doamne, și să-i umpli de energie pentru numele Tău, să-i ajut să trăiască vieți curate, Doamne, și să Te urmeze zilnic, Doamne, și să fie o mărturie bună, Doamne, în Timișoara pentru numele Tău. Binecuvântăm numele Tău, Doamne, și Te rog, fii prezent în mijlocul nostru astăzi. Amin. Doamne, Îți mulțumesc pentru anul școlar care a trecut. Doamne, Îți mulțumesc că ne-a ajutat să-L încheiem cu bine. Doamne, Îți mulțumesc că m-ai ajutat la examen. Doamne, Îți mulțumesc că ai fost cu mine. Doamne, Te rog și pentru cei care sunt clasa 12-a, care au examenul. Doamne, Te rog să fii cu ei. Doamne, Te rog să-i ajut să știe. Doamne, Te rog să le dai înțelepciune. Doamne, Te rog. Pentru cei care mai au examene, Doamne, trebuie să interesi și să le dai putere. Amin. Amin. Doamne, Tată Ceresc, Tu care ești Stăpânul Lumii, Doamne, Tu care ai creat toate lucrurile văzute și nevăzute, fie binecuvântat numele Tău în veci de veci, ca Ta este mărirea, puterea, slava și măreția. Doamne, Tată, Îți mulțumesc pentru această nouă zi pe care ne-ai dat-o, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că putem fi aici împreună, frați și surori, Doamne. Dar în special Îți mulțumesc că ni l-ai dat pe singurul Tău Fiu să moară pentru noi, Doamne, pentru ca noi să fim mântuiți, Doamne. Și pentru acest har Îți sunt veșnic recunoscător. Mă aflu astăzi înaintea Ta, Doamne, să mijlocesc pentru bolnavii bisericii noastre, Doamne. Tu știi care sunt, Doamne, eu amintesc doar pe câțiva, Doamne, pe Erzi Chiorean, pe Florica Popovici, pe Lucica Șindrilar, Doamne, pe Vio Florea, Doamne, pe Vio Jorza, Doamne, pe Ioji Somoru, Doamne, pe Ana Păslaru, Doamne, și pe ceilalți pe care știi Tu, Doamne, și în special pentru Doina, Doamne, care se află în recuperare după intervenția chirurgicală care a avut-o, Doamne. Și Te rog, Doamne, să fii cu ei, Doamne, să-i întărești în credința lor, Doamne, și noi îți cerem, Doamne, să Te atingi de ei, să le aduci vindecare, Doamne. Și, Doamne, Tată, m-a rugat toate astea în numele Domnului Iisus Hristos, prin puterea Duhului Sfânt. Amin. Îți mulțumim, Doamne, pentru această zi, pentru această dimineață și Îți mulțumim că putem sluji împreună cu cei de la Poarta Cerului și vreau să mă rog în special pentru taberele ce urmează de copii și de tineret, că știm că Tu lucrezi prin ele și că sunt momente și zile în ele în care se schimbă vieți, Doamne, și mă rog pentru cuvântul ce va fi transmis în aceste tabere pentru toți cei care îl predică și știm că Tu Te atingi cu mâna Ta de ei și ajută-ne, Doamne, să venim cu cât mai multe vieți schimbate, Te rog. Amin. Doamne, Tată care ești în ceruri, vreau să-Ți mulțumesc că într-o lume în care influențele seculare pătrund tot mai mult în învățământul preșcolar, școlar și universitar, Doamne, avem harul de a avea un liceu care este dedicat să Te slăvească, Doamne, să Te onoreze și să scoată caractere în această lume. De aceea mă rog ca binecuvântarea Ta să fie peste el, peste toți profesorii de acolo, Doamne. Mă rog să le dai pasiunea aprinsă pentru lucrarea care o fac cu elevii, Doamne. Te rog să îi ajuți, Doamne, pentru aceste nouă clase care se înființează, Doamne, să se găsească profesori potriviți și dedicați. Mă rog pentru lucrarea care se face de asemenea de reabilitare, renovare. Ajută-i, Doamne, în planurile de construcții, Doamne, și pentru resurse și finanțare și tot ce este nevoie, Doamne. Și mă rog, Doamne, ca această școală să poartă în continuare standardul Tău, Doamne, și să fie o lumină, Doamne,
în acest oraș, pentru toată lumea, Doamne. Fii slăvit și binecuvântat. Amin. Doamne, venim ca biserică înaintea Ta și, în primul rând, îți mulțumim, Doamne, pentru toată purtarea Ta de grijă de până aici. Doamne, Te rog în mod special astăzi să Te înduri de echipa care este la Calafat. În mod special, Doamne, de fiecare în parte. Te rog să vorbești Tu fiecăruia în parte, ca la rândul lui fiecare să aibă ceva de spus celor de acolo, Doamne. Pentru că știm că este lucrarea Ta, Doamne. Nu vrem să o facem superficial sau într-un mod ieftin, Doamne. Te rog în sensul acesta să ne dai o viziune clară. Te rog, Doamne, să ne împuternicești. Te rog să ne trimiți Tu, Doamne. Te rog să ne aduci după voia Ta și să ne aduci, Doamne, să avem o viață plăcută Ție. Și vrem, Doamne, să Te proslăvești prin fiecare din noi. Și îți mulțumim, Doamne, pentru timpul care L-ai pregătit astăzi și ieri. Îți mulțumim, Doamne, pentru protecția Ta pe care o cerem și știm că o vei arăta, Doamne, în timpul acesta. Te rog să pregătești oamenii de acolo, Doamne, ca să le pregătești inimile, să Te cunoască pe Tine, Doamne. Și în același timp Te rugăm și pentru familia Giura, în drumul lor, Doamne, în călătoria lor și în toată lucrarea lor, Doamne, să fie protecția Ta peste ei. Și noi ca biserică, Doamne, să fim pe rândul numărul 2 a frontului și a războiului spiritual. Te rog, Doamne, să conștientizezi pe fiecare în parte care este rolul și rostul nostru în războiul spiritual și în biserica Ta, Doamne. Și ajută-ne, Doamne, ca în toate voia Ta să se facă cu noi și în noi și Tu să fii proslăvit și binecuvântat. Amin. În numele Tău proclamăm Duh de viață. Acolo unde-i Duhul Tău.
reașezăm pe scaune și să lăudăm pe Domnul în continuare cu încă o cântare. Te lăudăm, te lăudăm.
stand face to face with the younger me. Ne readucem aminte un pic de sărbătoarea de duminica trecută și să venim cu mulțumire Domnului pentru timpul ăla fain care ni l-a dat să-l petrecem împreună, în natură, să clădim relații, să ne bucurăm de vremea bună, am avut o vreme deosebit de faină. Și cei care n-ați fost, sigur, ați pierdut mult. Vă invităm la următoarele evenimente de genul ăsta să fiți împreună cu noi. Aș vrea ca să mai vedem ce s-a mai întâmplat în comunitatea Metanoia. În perioada asta e o perioadă de concedii în care mulți dintre noi își planifică călătorii, dar sunt și frați care mai au activități, una din activități, și în continuare o să vedeți în spatele meu niște poze care o să vină de la slujirea de la pescari. La pescari, fratele nostru Dani Șerb are inimă pentru satul acela și a reușit să mobilizeze o parte din comunitate pentru amenajarea unui loc de joacă acolo pentru copiii din pescari. Din ce știu, s-au montat niște leagăne, s-a turnat o placă pentru o masă de ping-pong care urmează a fi montată, s-a făcut un teren de fotbal, din ce știu și un teren de volei, dar pe de altă parte nici lucrarea cu copiii nu a fost neglijată, o vedem acolo pe Laura care a ținut lecții și vrem să mulțumim și fraților care s-au implicat și lui Dumnezeu pentru oportunitatea asta de a ne implica în comunitatea de acolo și ne rugăm ca cuvântul care e semănat în inimile copiilor și tot ce facem să fie spre slava Lui și acolo. Pe lângă oportunitățile astea, cum știți, avem o listă deschisă de oportunități care le-am pus în fața voastră. Așteptăm să răspundeți. Din ce știu, pentru tabăra de la Vârfurile, deocamdată nu se prea înghesuie lumea la curățenie și e o chestie simplă care o putem face. Nu trebuie să avem foarte multe abilități, nu trebuie să avem foarte multe resurse, trebuie doar să fim disponibili. Și rog pe Naomi să le pună în fața noastră și oportunitățile, să le vedem. Da, este proiectul lui Jugi, grija pentru trup, curățenia de la Vârfurile, cum am zis, da, implicarea de la pescare unde Dani Șerb și după amenajarea locului ăstuia are nevoie de oameni care să-l ajute și sunt convins că putem să ne... La grupa la Steluțe, Anca Somoru, căutăm în continuare partea asta de instrumentiști și mai ales la tineri, la adolescenți, vă încurajăm să faceți pasul ăsta spre muzică, să petreceți timpul și altcumva în afara calculatorului și ecranelor, pe partea de suport, de camere, de AV. Sunt foarte multe oportunități de slujire în Metanoia și vă provoc, chiar dacă e vară, chiar dacă e vacanță, să vă faceți timp pentru ele. În continuare, mai ascultăm o cântare și pentru înviorarea noastră, haideți să ne ridicăm în picioare, după care o să ascultăm partea de mesaj adus astăzi de fratele păstor Dani Fâșea. Această ultimă cântare poate este nouă pentru biserica dumneavoastră, dar nouă ne place foarte mult. Refrenul ei vorbește despre puterea lui Dumnezeu care poate să dărâme orice ziduri, care prin cuvântul său rostit poate să clatine munții și ce știm noi și ce ne-a adunat aici este faptul că Iisus este Cel ce ne poate aduce salvare. Amin? Haideți să cântăm din toată inima această cântare, să învățăm împreună și în toate lucrurile lăudat să fie Domnul nostru.
biserica să spună zgudui munții. Doamne, Tu ești atotputernic, Dumnezeul nostru, ne închinăm înaintea Ta și așteptăm ca un cuvânt din partea Ta să fie rostit, în așa fel încât inimile noastre să fie mișcate. Tu cel care poți să clatini munții, Tu cel care miști oceanele, Tu cel care ții universul în mâna Ta, prin puterea Ta te rugăm frumos să miști inimile noastre în această dimineață. Și Duhul Tău cel Sfânt, Doamne, te rugăm să fie prezent la lucru în adunarea noastră și am vrea să, ca Tu să ne vorbești fiecăruia după cum Tu știi că avem nevoie. Ajută-ne, Doamne, să fim împlinitori ai cuvântului, nu numai ascultători. Te rugăm, nu ne lăsa să ne înșelăm singuri. În numele Mântuitorului nostru, prin Iisus Hristos, Fiul Tău, prin Duhul Tău cel Sfânt, te rugăm, ascultă-ne, Doamne. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Mulțumim pentru slujirea fraților, surorilor noastre, Dumnezeu să binecuvinteze slujirea voastră, să noiască puterile voastre, duceți salutul bisericii noastre, bisericii din care veniți, fratelui Nelu Filip, și Dumnezeu să binecuvinteze în continuare viața voastră și închinarea fiecăruia dintre noi. Simplitatea, a șasea disciplină, este cea mai complicată. După întâlnirea de grup mic din această săptămână, concluzia la care în cele din urmă am ajuns și la care am rămas este că practicarea simplității este cel mai complicat lucru. Nu știu cum au decurs discuțiile în grupurile dumneavoastră în această săptămână. În grupul nostru ne-am dat seama că provocarea de a practica această disciplină este una foarte mare. Și m-am bucurat de faptul că în cele din urmă am ales să punem între cele șapte discipline pe care le studiem anul acesta și această disciplină a simplității. Această disciplină este una mai neobișnuită. Suntem la a șasea disciplină pe care încercăm să o înțelegem pentru a o practica și această disciplină a simplității este una complicată. Și în dimineața aceasta aș vrea să vedem cum anume putem să practicăm această disciplină. Ce este simplitatea? În primul rând trebuie să înțelegem că este acea capacitate, acea deprindere de a reduce ceea ce este evident sau deprisos și a adăuga ceea ce este semnificativ. Și dacă lucrurile ar fi așa de simple, dacă am putea rezolva simplitatea cu această definiție, nu ar mai fi nevoie să vorbim despre ea. Dar aș vrea să vedem că
Atunci când căutăm simplitatea, atunci când căutăm să o practicăm, simplitatea, în cele din urmă în viața noastră ne duce să căutăm decența versus opulența, ne duce să căutăm frumosul versus extravaganța, ne duce să căutăm modestia versus exhibiționismul, ne duce să căutăm discreția versus vedetismul. Iar lucrurile acestea despre care, pe care le punem înaintea noastră ca fiind negative sunt lucruri cu care noi ne confruntăm, lucruri care ne sunt la îndemână, lucruri înspre care suntem tentați să pășim: opulența, extravaganța, exhibiționismul, vedetismul, cu atât mai mult cu cât fiecare dintre noi putem să fim propriul nostru, propria noastră vedetă, propriul nostru erou pe pagina noastră de Facebook. Astăzi fiecare om poate să fie o vedetă, fiecare poate să fie un erou, fiecare poate să fie, să se afișeze și să creadă că centrul universului și centrul mass mediei și a platformelor mass media se învârt în jurul nostru. Disciplina simplității vine să ne echilibreze, vine să ne pună înainte această căutare după cumpătare, iar din acest punct de vedere, practica este una care ne provoacă pe fiecare dintre noi. De aceea, în dimineața aceasta, vreau să răspundem la întrebarea cum putem să creștem, cum putem să creștem în capacitatea noastră de a practica simplitatea. Niciunul dintre noi nu avem această capacitate născută. Datorită păcatului, lucrurile s-au complicat în inima și în mintea noastră. Datorită păcatului, lucrurile s-au complicat în emoțiile noastre, în trăirile noastre, în alegerile noastre. Datorită păcatului, suntem foarte complicați, alambicați și haosul a pătruns în lumea noastră, nu doar în lumea noastră fizică, haosul a pătruns și în lumea noastră emoțională, în lumea noastră mentală, în lumea noastră spirituală. De aceea, primul lucru pe care trebuie să-l facem atunci când dorim să creștem în capacitatea noastră de a practica simplitatea, primul lucru pe care trebuie să-l facem este să așezăm relația cu Dumnezeu înainte de oricine și de orice. Pavel în 1 Corinteni 3, de la 21, spune în felul următor: nimeni să nu se fălească dar cu oameni, nimeni să nu se fălească dar cu oameni, căci toate lucrurile sunt ale voastre. Și apoi urmează trei nume pe care Pavel le pune înaintea corintenilor. Fie Pavel, fie Apollo, fie Petru, fie lucrurile de acum, fie cele viitoare, toate sunt ale voastre. Și voi sunteți, atenție, voi sunteți ai lui Hristos, iar Hristos este al lui Dumnezeu. Pavel vorbește bisericii din Corint, o biserică în care existau dezbinări. Oamenii erau împărțiți acolo în partide și fiecare încerca să se asocieze cu un nume a unui lider puternic. Unii spuneau: eu sunt al lui Pavel, alții spuneau: eu sunt al lui Apollo, eu sunt al lui Petru. Iar prin această asocierea aceasta avea rolul de a da o anumită importanță acestei categorii și implicit asocierea acestor corinteni cu diferitele nume de lideri, vreau că prin aceasta căutau de fapt să adauge ceva special la credința lor, la trăirea lor, la viața lor. Și noi facem de multe ori lucrul acesta. Prin relațiile în care ne implicăm sau prin oamenii cu care vrem să fim asociați, vrem să ne afișăm cu cei puternici pentru a ne simți puternici, vrem să ne afișăm cu cei importanți pentru a ne simți importanți, ajungem să facem tot felul de lucruri complicate pentru a fi într-o anumită categorie, într-un anumit anturaj și ne complicăm viața teribil de mult. Pentru că vrem să fim importanți, pentru că vrem să fim asociați cu oameni importanți, alegem să alergăm după lucruri complicate, lucruri care complică foarte mult existența noastră. De aceea, dacă vrei să practici simplitatea, trebuie să așezi relația cu Dumnezeu înainte de oricine și de orice. Și probabil că de aceea este așa de complicată această disciplină, pentru că ea ne provoacă să ne întoarcem la acel principiu fundamental care ordonează viața creștină, pe care Domnul Iisus Hristos l-a exprimat în cuvinte așa de simple: căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea Lui și toate celelalte lucruri vi se vor da pe deasupra. E această căutare mai întâi a împărăției Lui Dumnezeu, această așezare a Lui Dumnezeu, a împărăției Lui, a valorilor Lui, a standardelor Lui, în centrul existenței noastre. Aici suntem provocați fiecare dintre noi vis-a-vis de simplitate. Pentru că atunci când îl așezi pe Dumnezeu în centrul și ordonezi toate celelalte relații în funcție de relația ta cu Dumnezeu,
lucrurile se simplifică, lucrurile se clarifică, te eliberezi de tensiune, te eliberezi de povară, te eliberezi de frustrare, te eliberezi de ispita de a te compara, te eliberezi de invidie, te eliberezi de alimentarea aceasta a mândriei din nou și din nou, pentru că atunci când vrei să fii într-un anumit anturaj, cauți să-ți afișezi tot felul de imagini care nu-ți sunt la îndemână și trebuie să alergi, să te investești, să cheltuiești pentru aceste imagini. Pentru aceste lucruri, pentru aceste etichete care să te așeze într-o anumită poziție. Dar atunci când așezi relația cu Dumnezeu în centrul existenței tale și când îl cauți standardele lui Dumnezeu mai întâi, mai presus de orice, relația cu ceilalți devine secundară. Importanța oamenilor din viața noastră scade. Și aici este lucrul la care trebuie să ne gândim. Pentru că atunci când relația cu Dumnezeu este mai presus de orice, influența oamenilor se va diminua. Influența oamenilor asupra noastră se va diminua. Și de fapt simplitatea asta încearcă să facă în viața noastră. Să diminueze influența oamenilor pentru a crește influența lui Dumnezeu. Are sens, oare? Haideți să ne uităm la un exemplu din viața Domnului Iisus. La un moment dat a venit un tânăr. Un tânăr deștept, un tânăr bogat, un tânăr cu posibilități, un tânăr religios. Și tânărul acesta despre care ne spune Evanghelia după Marcu, în capitolul 10, tânărul acesta, uitați-vă, vine cu o dorință foarte, foarte bună la Domnul Iisus. Se apropie de Domnul Iisus și îi spune: bunele învățător, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Și e o dorință bună, o căutare bună a acestui tânăr. Pentru că moștenirea vieții veșnice este cel mai bun lucru pe care am putea să-l obținem. Pentru că noi nu suntem ființe finite, suntem ființe destinate veșniciei. Și tânărul acesta pune o întrebare bună. Și Domnul Iisus Hristos îi spune: pentru ce mă numești bun? Nimeni nu este bun decât unul singur, Dumnezeu. Și mai apoi îi spune tânărului: cunoști poruncile, să nu prea curvezi, să nu ucizi, să nu furi, să nu faci o mărturisire mincinoasă, să nu înșeli, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. Și tânărul îi răspunde: învățătorule, toate aceste lucruri le-am păzit cu grijă din tinerețea mea. Deci era un tânăr care trăia la anumite standarde, era un tânăr care avea anumite performanțe religioase, să spunem așa. Nu știu dacă cânta în echipa de închinare la vreun instrument. Dar cu siguranță era genul de tânăr pe care am fi vrut să-l avem în preajmă. Cu preocupări serioase. Și Iisus se uită țintă la el și vede, dincolo de toate performanțele lui, vede că în centrul vieții lui nu era preocuparea după moștenirea vieții veșnice. Preocuparea de a avea moștenire, de a avea viața veșnică era secundară. Domnul Iisus Hristos se uită țintă la el și vede că în centrul existenței lui era preocuparea pentru altceva. De aceea Iisus îl provoacă și îți spune: îți lipsește un singur lucru. Lucru cel mai important de care tu ai nevoie, cel pe care trebuie să-l așezi în centrul existenței tale, este următorul. Și dacă i-ar fi spus o poruncă sau să se amintească de una dintre porunci, probabil tânărul s-ar fi descurcat foarte bine, dar Domnul Iisus îi spune: du-te de vinde tot ce ai, dă la săraci și vei avea o comoară în cer. Dacă viața veșnică o dorești, atunci caută comoara din cer. Pentru a avea comoara din cer, renunță la comoara de aici. Apoi, zice Domnul, ia-ți crucea și urmează-mă. Vedeți, Domnul Iisus Hristos îl cheamă să renunțe la ceva, dar nu-l lasă în punctul acela în care renunțarea, pur și simplu, ar fi o valoare. Ci mai apoi, renunțarea trebuie să fie înlocuită cu urmarea. Urmarea, să-L urmezi pe Iisus, să-ți iei crucea și să mergi după El. Să-L așezi pe El și urmarea Lui în centrul existenței tale. Să-L așezi relația cu El mai presus de orice altă relație. Asta este ceea ce Domnul Iisus Hristos ne cere fiecăruia dintre noi. Simplitatea este grea din cauza faptului că suntem confruntați cu această provocare de a așeza relația cu Hristos în centru și toate celelalte lucruri să le punem la periferie. Și ceea ce Domnul Iisus Hristos a cerut tânărului este ceea ce El ne cere fiecăruia dintre noi. Dragilor, să nu ne amăgim. Aceste lucruri nu sunt scrise doar pentru a ne informa, ci pentru a ne confrunta. Fiecare dintre noi, mai devreme sau mai târziu, suntem puși față în față cu Mântuitorul care ne cheamă și spun, care ne cheamă la această renunțare pentru a-L urma pe El, pentru a-L face pe El relația și persoana numărul unu în viața noastră. Mâhnit de aceste cuvinte, omul acesta a plecat întristat de tot, căci avea multe avuții.
Iisus a uitat împrejurul lui și a zis ucenicilor săi, fiți atenți, cât de greu vor intra în împărăția lui Dumnezeu cei ce au avuții. Și ucenicii au rămas uimiți de cuvintele acestea. Iisus a luat din nou cuvântul și le-a zis, fiilor, cât de greu este pentru cei ce se încred în bogății să intre în împărăția lui Dumnezeu. Mai ușor este să treacă o cămilă prin urechea unui ac decât să intre un om bogat în împărăția lui Dumnezeu. Doriți să intrați în împărăția lui Dumnezeu? Le spune Domnul Iisus Hristos. Vreți să intrați în împărăția lui Dumnezeu? Ucenicii au rămas uimiți și au zis unii către alții, cine poate atunci să fie mântuit? Iisus a uitat țintă la ei și le-a zis, lucrul acesta este cu neputință la oameni. Care lucru? Care lucru este cu neputință la oameni? Mântuirea, salvarea. Vedeți, tânărul, problema lui era că de fapt el încerca să se mântuiască prin avuțiile lui, prin performanțele lui religioase, căuta mântuirea prin propriile lui puteri. Și lucrul acesta este o problemă, pentru că fiecare dintre noi suntem tentați, firea noastră ne împinge în direcția în care să ne mântuim, să ne salvăm, să ne căutăm un mijloc de salvare în lumea aceasta. Fie că e vorba de salvarea de probleme, fie că vrem să ne protejăm de crize, fie că vrem să ne protejăm de pandemii, fie că vrem să ne protejăm relațiile, viața, copiii, în cele din urmă, căutarea noastră de a ne mântui, de a ne salva, ne pune în pericol. Ne pune în pericol, ne complică viața. Pentru că nu suntem capabili să ne mântuim. Suntem ființe fragile. Suntem ființe care venim în lumea aceasta goi și plecăm în lumea aceasta la fel de goi. Plecăm din lumea aceasta fără a avea nimic. Imaginea cea mai clară a simplității este imaginea omului care vine în lume fără să aducă nimic și este imaginea omului care pleacă din lume fără să aducă nimic. Între aceste două puncte din viața noastră suntem chemați să trăim, să ne trăim viața, căutând mântuirea pe care Dumnezeu ne-o dă. Pentru că dacă nu ne punem energia, preocuparea, să apucăm mântuirea pe care Dumnezeu ne-o dă, ne vom consuma timpul și energia alergând după lucruri care să ne mântuiască, care să ne împlinească, care să ne justifice existența. Atunci când vrei să urci pe scara profesională și în carieră, vrei să obții mai mult, ai grijă ca nu cumva să faci din această ambiție, să faci scopul vieții tale, pentru că implicit asta înseamnă că ți-ai pus obiectivul suprem al vieții tale, mântuirea ta prin carieră. Dacă îți justifici existența prin banii pe care îi acumulezi, prin contul pe care îl deții și prin ceea ce siguranța pe care contul acela ți-o dă, ai ajuns să-ți pui mântuirea și speranța, să aștepți mântuirea de la resursele tale financiare. Și aici suntem în pericol să ajungem să ne asemănăm cu tânărul bogat. Suntem oameni care creștem, suntem într-un mediu religios, suntem expuși învățăturii, să nu confundăm cumva performanțele noastre religioase, performanțele noastre profesionale, performanțele noastre financiare, să nu le punem în locul în care nu trebuie să fie, și anume în centrul existenței noastre. Pentru că atunci înseamnă că acea relație este cea de la care așteptăm mântuirea pentru viața noastră. Dacă vrem să ne simplificăm viața, trebuie să le așezăm pe Dumnezeu în centrul vieții noastre. Iar celelalte lucruri, El promite să ni le dea pe deasupra. În cele din urmă, eliberarea de îngrijorare, eliberarea de frică, poate să vină în momentul în care ne-am agățat de Dumnezeu și înțelegem că atunci când vom pleca din lumea aceasta, noi vom pleca împreună cu El. De aceea, așează relația cu Dumnezeu înainte de oricine și de orice și înțelege că această chemare, această provocare este o provocare zilnică. Doar prin faptul că ne-am botezat la un moment dat, doar prin faptul că L-am mărturisit ca Domn și Mântuitor, umblarea noastră nu s-a terminat. Provocarea de care avem parte din nou și din nou de a ne simplifica viața, de a ne încrede în El, de a-L pune pe El din nou și din nou în centrul existenței noastre, este una la care cu care ne confruntăm zi de zi. De aceea e important că atunci când vrem să practicăm simplitatea, când vrem să ajungem să descoperim sursa vieții și să ne bucurăm de abundența vieții pe care Dumnezeu poate să ne dea, să-L așezăm pe Dumnezeu înainte de oricine și de orice. Și astfel mergem mai departe la al doilea lucru pe care trebuie să-l facem pentru a practica simplitatea, pentru a crește în capacitatea noastră de a practica simplitatea. Al doilea lucru este să privești tot ceea ce ai ca pe un dar din partea lui Dumnezeu. Pavel spune în Corinteni, capitolul 4, cine te face deosebit? Ce lucru ai pe care să nu-l fi primit? Și dacă l-ai primit, de ce te lauzi ca și cum
nu l-ai fi primit. Ce lucru ai care să nu-l fi primit? Dacă ești sănătos, e un privilegiu din partea lui Dumnezeu pentru tine. Dacă poți lucra, e un privilegiu, e un dar de la Dumnezeu. Dacă poți să-ți câștigi pâinea pentru tine, e un privilegiu. Dacă poți să câștigi pentru tine și ai tăi, e un privilegiu. Dacă poți să câștigi, să ai pentru tine și să dăruiești altora, e un privilegiu. Dacă ai o biserică în care să te închini, e un privilegiu. Dacă ai libertate, e un privilegiu. Dacă ești aici, este un privilegiu. Dacă ai telefon, este un privilegiu. Dacă ești închis, ești privilegiat. Dacă ești deschis, ești cu ochii în el, ești osândit. Toate lucrurile bune pe care le avem în viața noastră sunt privilegii din partea lui Dumnezeu. Sunt daruri. Problema noastră este că de multe ori ne simțim îndreptățiți să le avem. Ni se cuvine, comportăm ca și cum ni s-ar cuveni. Iar mentalitatea aceasta de mi se cuvenism este una foarte periculoasă. Pentru că atunci când crezi că lucrurile ți se cuvin, atunci când ești îndreptățit să le primești, atunci devii foarte frustrat când nu le ai. Atunci ești foarte nervos când nu primești ceea ce crezi tu că ți se cuvine. Dar uite-te la toate lucrurile pe care Dumnezeu, toate lucrurile bune pe care Dumnezeu ți le dă. Și faptul că Dumnezeu ți le dă să nu te facă să te simți cumva mai bun decât alții. Dumnezeu dă ploaie și peste cei buni și peste cei răi. Dacă Dumnezeu te binecuvintează, dacă Dumnezeu lasă daruri în viața ta, privilegia asta nu înseamnă că ești neprihănit sau că ești mai neprihănit ca alții. Noi toți suntem niște netrebniști, toți suntem păcătoși, toți suntem lipsiți de neprihănirea și de sfințenia lui Dumnezeu. Dacă Dumnezeu te-a binecuvântat cu daruri, dacă Dumnezeu te-a binecuvântat cu privilegii, învață să spui mulțumesc pentru fiecare lucru bun din viața ta. Fiecare lucru bun din viața ta, ia-ți o foaie, scrie-le rând pe rând, pe foaie, toate lucrurile acestea bune și în dreptul fiecăruia spune mulțumesc. În dreptul fiecăruia învață să-i mulțumești lui Dumnezeu, să-ți arăți recunoștința. Astfel, în felul acesta, învățăm să fim mai mulțumitori, mai mult, să fim mai mult, să arătăm recunoștința noastră mai mult față de Dumnezeu și să ne plângem mai puțin. Să ne plângem mai puțin. Să ne văităm mai puțin, să ne victimizăm mai puțin, să fim mai puțin preocupați de lucrurile care ne lipsesc, să nu fim doborâți de lucrurile care le pierdem. Atunci când înțelegi darurile bune pe care Dumnezeu ți le-a dat, înveți să fii mulțumitor. Și mulțumirea aceasta se exprimă în cuvinte, mulțumirea aceasta se exprimă în modul în care vorbești, în modul în care te adresezi altora, în modul în care te adresezi soției tale, în modul în care te adresezi copiilor tăi. Suntem unii dintre noi tot timpul ca un butoi de pulbere și ori de câte ori se întâmplă ceva care nu ne convine, explodăm. O mânie care răvășește familia noastră și care dă peste cap familia noastră din cauza faptului că în permanență suntem sub o presiune. De unde vine oare presiunea aceasta? Oare vine dintr-o frustrare? Vine dintr-o stare apăsătoare care e pe inima ta din cauza faptului că consider că nu primești ceea ce meriți? Dumnezeu te-a binecuvântat. Și dacă ești astăzi aici și dacă poți să asculți cuvântul lui Dumnezeu, este un dar din partea Lui. Și dacă Dumnezeu ți-a făcut parte de darul mântuirii, de iertarea păcatelor tale, așează asta în centrul vieții tale și bucură-te de asta. Iar celelalte lucruri care sunt pentru vreme lăsate în palma noastră, nu le strânge în pumnul tău ca și cum ai rămâne cu ele pentru veșnicie. Toate lucrurile pe care noi le-am primit, așa cum spunea un om al lui Dumnezeu, trebuie să le primim într-o palmă deschisă. Dumnezeu la vremea potrivită, la vremea care El consideră, le ia, le pune în mâna noastră și mai apoi le ia. Atunci când rămâi cu pumnul încleștat, Dumnezeu va trebui să te forțeze, să îți deschidă degetele cu forța ca să te învețe, să te învețe să fii mulțumitor pentru ceea ce El îți dă și mai mult să fii recunoscător pentru ceea ce El ți-a dat și nimeni nu îți va lua, și anume neprihănirea Lui, iertarea Lui. Privește tot ceea ce ai ca pe un dar din partea lui Dumnezeu. Învață să fii mulțumitor. Învață să te plângi mai puțin. Elimină văicăreala și victimizarea din viața ta. Ești binecuvântat de Dumnezeu cu privilegii și asta ar trebui să te facă să fii mulțumitor și mai mult să te facă să alergi mai puțin după lucrurile care nu le ai. Să privești lucrurile pe care nu le ai, să le pui în perspectiva corectă. La un moment dat Dumnezeu poate să ți le dea. El spune, cuvântul lui Dumnezeu spune că aleșilor lui le dă pâinea ca prin somn. Uneori Dumnezeu poate să aducă în viața noastră lucruri pentru care nu mișcăm niciun deget.
Alte ori, oricât ne-am strădui și oricât ne-am lupta, alergăm și nu obținem ceea ce dorim. Știu că legea lui Dumnezeu spune că cel ce seamănă va secera. Dar sunt așa de mulți în zilele noastre, sunt așa de mulți pe fața pământului care lucrează mai puțin ca și noi. Lucrează mai mult ca și noi și au mai puțin. Părinții mei au lucrat mai mult ca și mine la viața lor. Le-a fost mult mai greu decât îmi este mie din punct de vedere material. Au lucrat, au transpirat mult mai mult și au avut mult mai puțin. Primii doi frați s-au născut într-o casă în care era pământ pe jos. Acum, ispita și tentația pentru mine ar fi să cred că din cauza hârniciei mele am ceea ce am, din cauza faptului că am fost chibzuit, am fost harnic, Dumnezeu m-a binecuvântat cu o soție care nu-i risipitoare, care nu-i cheltuitoare și din cauza asta am ceea ce am. Și ar fi o greșeală. Dacă nu punem lucrurile în perspectiva corectă, ajungem să credem că suntem îndreptățiți să avem ceea ce avem. Da, trebuie să muncim, da, trebuie să fim harnici, dar dincolo de hârnicia noastră, de toată transpirația noastră, să nu uităm că dacă avem ceva în mâinile noastre, e doar datorită harului lui Dumnezeu. Privește tot ce ai ca un dar din partea lui Dumnezeu. Fii mulțumitor, apreciază, exprimă-ți recunoștința în cuvinte și arată această mulțumire celor din jurul tău. Mai mult, nu alerga după lucruri pe care îți vor consuma poate toată viața. Nu alerga să acumulezi mai mult pentru tine și pentru familia ta. Bucură-te de ceea ce ai. Fii recunoscător și învață și pe cei de lângă tine să fie recunoscători pentru ceea ce au. Mai departe, un al treilea lucru care poate să ne ajute să creștem capacitatea noastră de a practica simplitatea este acesta, să consumăm mai puțin. Să consumăm mai puțin și să dăruim mai mult. Există o statistică făcută în urmă cu 10 ani aproximativ, în care mai mulți cercetători au adunat toate lucrurile pe care noi le consumăm într-o lume și au dat acestui consum un indicator. L-au numit tone de termia. E un indicator care exprimă cantitatea de energie pe care noi o consumăm la momentul acesta, în perioada aceasta modernă. Comparativ cu ceea ce au reușit ei să adune ca și date, comparativ cu generațiile care au trăit în urmă cu aproximativ 2000 de ani. Deci scopul lor a fost să compare consumul de energie pe care îl aveau locuitorii din Imperiul Roman în urmă cu 2000 de ani față de locuitorii din Europa. Și au acumulat în acest indicator toate elementele care țin de consum. Nu doar energie termică, ci și mâncare, hrană, absolut tot. Diferența între ceea ce noi consumăm în perioada modernă față de epoca antică este de 10.000 de termia. Deci, o diferență foarte mare. Asta înseamnă că în urmă cu aproximativ 2000 de ani, oamenii reușeau să trăiască cu mult mai puțin față de cât consumăm noi astăzi. Și nu vreau să duc discuția în direcția discuției despre Green Deal și despre toată problema pe care o vedem în natură și toată problema legată de poluare. Dar vreau să aduc discuția în dreptul principiului pe care Scriptura îl pune înaintea noastră. Domnul Iisus Hristos ne-a învățat că este mai ferice să dai decât să primești. Acum, vreau să vă întreb dacă credem cu adevărat lucrul acesta în inima noastră. Știu că de multe ori în viața noastră am experimentat această fericire, fericirea de a da, dar oare chiar credem că într-adevăr viața și fericirea noastră crește pe măsură ce crește dărnicia noastră? Pe măsură ce dăruim și pe măsură ce ne dăruim, găsim fericire și împlinire? Dacă lucrul acesta este adevărat, atunci aș vrea să ne gândim un pic la ce spune Pavel către Timotei. Sunt câteva cuvinte, învățături grele pe care Pavel le lasă lui Timotei și spune: noi n-am adus nimic în lume, în capitolul 6 din 1 Timotei, noi n-am adus nimic în lume și nici nu putem să luăm cu noi nimic din ea. Dacă avem dar cu ce să ne hrănim și cu ce să ne îmbrăcăm, ne va fi... Știți continuarea? Ne va fi mai odată, mai tare, îndrăzniți,
Dacă avem dar cu ce să ne hrănim și cu ce să ne îmbrăcăm, ne va fi de ajuns. Cei ce vor să se îmbogățească, din potrivă, cad în ispită, în laț și în multe pofte năsăbuite și vătămătoare care cufundă pe oameni în prăpăt și pierzare, căci iubirea de bani este rădăcina tuturor lucrurilor. Atunci când iubești lucrurile, vrei să le aduni și le acumulezi mai multe lucruri. Și de fapt asta devine o idolatrie funcțională. O idolatrie funcțională. Pe măsură ce aduni mai multe lucruri, acele lucruri devin idolul tău, devin scopul principal al vieții tale și asta te consumă. Pentru că uitați ce zice, iubirea de bani este rădăcina tuturor lucrurilor, dar putem înlocui iubirea de bani cu iubirea de plăceri. Sunt unii care consumă bani pentru plăceri și consumă plăceri după plăceri după plăceri de tot felul prin care încearcă să-și găsească fericirea și în cele din urmă, unii care au umblat după ea, au rătăcit de la credință, s-au străpuns singuri cu o mulțime de chinuri, o mulțime de chinuri. Și m-am gândit la aceste cuvinte pe care Pavel le spune lui Timotei. Atunci când înlocuiești iubirea de Dumnezeu cu iubirea de orice altceva, ajungi să fii chinuit. Dacă vrei să simplifici viața, iubește-L pe Dumnezeu și renunță la celelalte lucruri. Fii gata să dăruiești mai mult decât consum. Fii gata să renunți la tine și la lucrurile tale de dragul lui Dumnezeu, de dragul lui Dumnezeu, din iubire față de Dumnezeu. Asta este ceea ce poate să ne elibereze de chinuri, de frustrări, de povara că mâine s-ar putea să vină o criză care să ne dea peste cap. Ce se va întâmpla? Ce se va întâmpla cu următoarea criză? Ce vom face în următoarea criză? Ce vom face cu resurse? Ce se vor întâmpla cu resursele planetei în următorul an, în următorii ani? Chinuri care pot să vină să ne frământe, să ne stoarcă de orice vitalitate și să ne ia fericirea și să ne ia bucuria de a trăi. Iubește-L pe Dumnezeu. Iubește-L pe Dumnezeu și renunță la celelalte lucruri. Fii gata să dai. Crede cu adevărat cuvintele Domnului Iisus că este mai ferice să dai. Atunci când dai din dragoste față de Dumnezeu, te eliberezi de povara de a-ți purta ție de grijă. Noi nu putem să ne purtăm nouă de grijă. Nu suntem stăpâni pe viața noastră. Nu suntem stăpâni pe viitorul nostru. Ziua de mâine nu e a noastră. Nu e în mâna noastră. Atunci când te lupți să-ți asiguri ziua de mâine, să ai independență financiară, sau să ai provizii pentru zile negre, elimină vânătoarea de reduceri din viața ta. Știți, acel gen de mentalitate, îmi cumpăr acum că e la reducere, îmi cumpăr acum că e ieftin, dar ai nevoie de el. Nu acum, dar sigur o să am nevoie de el. Și ne umplem casa de lucruri de care vom avea nevoie într-o zi. Poate. Și le cumpărăm. Și poate provocăm tot felul de certuri în familie din cauza achizițiilor noastre. Poate suntem chinuiți de gândul că următoarea reducere e mai bună decât cea pe care am prins-o noi ieri. În felul acesta ajungem să fim chinuiți de tot felul de chinuri, pentru că ajungem să iubim lucrurile. Ei, dacă vrem să ne eliberăm de aceste chinuri, atunci trebuie să fim gata să consumăm mai puțin, să dăruim mai mult. Întotdeauna i-am apreciat pe oamenii de lângă mine care au posibilitatea să-și cumpere lucruri mult mai scumpe decât ceea ce ajung să-și cumpere în cele din urmă. Oameni care au posibilitatea să se îmbrace cu tot felul de haine, care mai de care mai extravagante și mai scumpe. Și totuși îi văd cu aceleași tricou și aceleași pereche de bluși, aceleași pereche de pantofi de ani de zile. Oameni care pot să-și cumpere cele mai scumpe mașini și își cumpără mașini second hand. Oameni care au învățat că simplitatea se exprimă și în această valoare, să consumi mai puțin, să dăruiești mai mult. Fiecare dintre noi suntem chemați să slăbim legătura noastră cu lucrurile materiale pentru a întări legătura noastră cu Dumnezeu. Să slăbim legătura noastră cu lucrurile materiale pentru a întări legătura noastră cu Dumnezeu. Și aici aș vrea numai un pic să, într-o paranteză, să vorbim despre post. Probabil postul, ca și disciplină, ne ajută să slăbim legătura noastră cu dorințele noastre naturale. Dacă este un lucru pe care postul ne învață să-l facem și ne ajută să-l facem, este să ordonăm dorințele noastre naturale în funcție de dorința noastră de a fi împliniți în Dumnezeu. Pentru că ne dorim să-L simțim pe Dumnezeu, pentru că îl dorim să-L experimentăm pe Dumnezeu, pentru că vrem să stăm la dispoziția lui Dumnezeu ca El să ne atingă, ca El să ne miște inimile,
alegem să ne separăm de dorințele care sunt legitime, dorințele naturale. Și atunci când pentru 12 ore sau pentru 24 de ore sau pentru 48 de ore ales să nu mănânci, ci să-L cauți pe Dumnezeu, dorințele astea te bombardează. Dorința de a consuma te bombardează. Iar atunci când ai pus în centrul zilei de post dorința ta de a-L căuta pe Dumnezeu, celelalte dorințe care te bombardează sunt puse deoparte. Și în felul acesta slăbim legătura noastră cu dorințele acestea. Cu siguranță că ați experimentat că după ce trece primul asalt de dorințe, de foamete și te stăpânești, următorul val este mai slab. Și următorul val este mai slab. Am experimentat lucrul acesta și sunt unii dintre voi care mi-ați spus că ați experimentat lucrul acesta. Atunci când stai în post și primul val te împotrivești lui, primul val de dorințe, acea încrâncenare în care dorești să îți astâmperi foametea. În felul acesta ajungi la acest adevăr în care legătura cu lucrurile materiale slăbește și legătura cu Dumnezeu este întărită. Asta este ceea ce postul ne învață. Să întărim legătura noastră cu Dumnezeu, să căutăm dorința noastră după Dumnezeu, să o împlinim în prezența lui Dumnezeu, în timp ce celelalte dorințe le punem deoparte. În felul acesta simplificăm viața noastră. Dacă este un lucru care ne ajută să simplificăm viața noastră, este acest lucru prin care slăbim legătura noastră cu lucrurile materiale pentru a întări legătura noastră cu Dumnezeu. Și un ultim lucru care ține de deconectare. Exersează deconectarea de la ritmul vieții. De ce? Pentru că simplitatea se alimentează din solitudine. Simplitatea și solitudinea sunt greu de separat. Acea căutare a opririi, cum spun psalmiștii, acel moment în care te oprești, acel moment în care te deconectezi de toate lucrurile care îți asaltează mintea. Și probabil ăsta este lucru pe care nu-l obținem în concedii. Vi s-a întâmplat să mergeți în concedii și să nu vă deconectați. Să mergeți în concedii și să veniți tot obosiți. Din cauza faptului că nu ne putem deconecta. Mergem în stațiuni, mergem la all inclusive, avem de toate, mâncăm de toate, ne bălăcim, dar în cele din urmă ne întoarcem obosiți. Pentru că mintea noastră este conectată la afacerile noastre, la problemele noastre, la greutățile noastre, la grijile noastre. Aici este problema pe care trebuie să o rezolvăm. Să exersăm deconectarea. Și dacă este un obiect care ne agită și care ne ține cel mai mult în priză, este telefonul. De aceea, cred că postul de la telefon este un post spiritual. Să-ți iei post o săptămână sau o lună de la platformele social media este un post spiritual. Să închizi telefonul este un lucru spiritual. Că niciunul dintre noi nu ne-am promis fidelitate veșnică telefonului, nu-i așa? Mi se mai întâmplă câteodată să mi se spună, te-am sunat de atâtea ori. Niciodată n-am promis fidelitate veșnică telefonului meu și că voi fi întotdeauna la dispoziția telefonului meu. Dar întotdeauna sunt probleme, întotdeauna trebuie să fim gata, să dăm o mână de ajutor. Pe de altă parte, starea de conectare permanentă, starea de agitare a minții, starea în care în permanență vezi, te uiți ce fac alții, ce se întâmplă cu alții și tu nu faci nimic, ce își cumpără alții și tu nu îți cumperi nimic, câte lucruri și câte locuri grozave sunt în lumea asta și alții ajung să le viziteze și tu nu vizitezi nimic, tu n-ai mai ieșit din țară de nu știu câți ani. Ei, dacă nu ne deconectăm de la ritmul alert al vieții noastre și celorlalți, dacă nu experimentăm solitudinea, dacă nu căutăm în mod intenționat separarea, singurătatea, acel moment în care nimeni și nimic să nu ne mai poată agita, va fi foarte greu să experimentăm creșterea în simplitate în viața noastră. Dar în cele din urmă, fiecare dintre noi avem nevoie să practicăm simplitatea. Este o disciplină care probabil este atipică, este diferită, este mai complicată, dar este o disciplină de care avem nevoie, fiecare dintre noi. Practicarea simplității ne apropie de Cel ce este sursa și abundența vieții. Pe măsură ce practicăm simplitatea, înțelegem tot mai mult că împlinirea noastră este într-o persoană, într-o relație, în prezența Dumnezeului Celui Viu. Acolo este abundența vieții după care noi tânjim. Nu în lucruri, nu în experiențe, nu în locuri, nu în vizite, nu în concedii, nu în bani. Viața noastră se împlinește și își găsește fericirea în prezența Celui care este sursa și abundența vieții.
Când suntem gata să pierdem viața pentru El, ne câștigăm adevărata viață. Când suntem gata să renunțăm, atunci câștigăm. Când suntem gata să dăm, atunci suntem binecuvântați de Dumnezeu. În dimineața aceasta, în fața acestei discipline, în fața acestor lucruri care au fost puse înaintea noastră, vreau să te întreb, ce vrei să faci? Ce alegi să faci de mâine? Vis-a-vis de aceste lucruri în care Dumnezeu ți-a arătat că din nou și din nou ești pus în fața alegerii de a-L pune pe El în centrul vieții tale, de a-L alege pe El ca fiind relația numărul unu în viața ta. Ce o să faci? Sunt relații la care trebuie să renunți? Sunt anturaje pe care trebuie să le părăsești din cauza relației tale cu Dumnezeu? Fă-o! Oare sunt lucruri care au ajuns așa de importante pentru tine încât ești frustrat că nu le ai? Ai ajuns să fii apăsat, împovărat tu și pe toți cei din jurul tău îi împovărezi din cauza faptului că tu nu ai anumite lucruri? Renunță la ele. Renunță la ele. Fii mulțumitor pentru ceea ce Dumnezeu ți-a dat. Alege să fii recunoscător lui Dumnezeu pentru toate lucrurile bune pe care ți le-a pus în mână. Într-una din zilele următoare, nu știm care și nu știm în care zi și nu știm care dintre noi vom pleca. Rând pe rând plecăm din lumea aceasta. La ce îți va folosi acel lucru după care alergi? La ce îți va folosi acel lucru după care vrei să... Pe care te cheltui așa de mult? Fii gata să consumi mai puțin, să dăruiești mai mult. Fii gata să renunți mai mult la lucruri. Și nu în ultimul rând, caută solitudinea. Pune-ți timp deoparte, în mod intenționat, în care să te separi de toate lucrurile pentru a experimenta abundența vieții. Haide să ne plecăm capetele. Am vrea să ne rugăm și, Doamne, stăm înaintea Ta în rugăciune în aceste clipe. Doamne, îți mulțumim pentru cuvântul Tău. Doamne, îți mulțumim și pentru liniștea aceasta. Și, Doamne, am vrea ca această liniște exterioară să cuprindă și inimile noastre. Și inimile noastre să stea înaintea Ta în liniște. Și înaintea Ta am vrea ca inimile noastre să stea deschise. Și dacă în această dimineață ai confruntat poate idoli funcționali, dacă ai confruntat, Doamne, alegeri greșite pe care unii dintre noi le-am făcut, Doamne, dacă în dimineața aceasta ai confruntat mentalități greșite, nesănătoase, Doamne, te rog frumos prin Duhul Tău cel Sfânt, Doamne, te rog frumos prin Duhul Tău cel Sfânt, Doamne, lasă pocăință, Duh de pocăință în inimile noastre. Doamne, am vrea ca noi de aici să plecăm nu mâhniți, am vrea să plecăm bucuroși și liberi. Doamne, întâlnindu-ne cu Tine, nu am vrea să plecăm mâhniți de lucrurile pe care Tu ni le ceri. Și dacă sunt lucruri pe care Tu le-ai pus pe inima noastră în această dimineață, dacă sunt renunțări pe care trebuie să le facem, ajută-ne să le facem de dragul Tău, din dragoste pentru Tine și să o facem cu o inimă ușoară, nu cu o inimă mâhnită. Aș vrea să te rog frumos ca în fiecare suflet prezent în acest loc, Doamne, să-ți faci simțită prezența și Tu să ne dai pacea Ta, bucuria. Te rog să ne eliberezi de frică, de îngrijorare. Eliberează-ne de ispita de a crede că suntem stăpâni pe viețile noastre și că noi controlăm viața pe care ne-ai dat-o. Îți mulțumim că viețile noastre sunt în mâna Ta și am vrea să ne încredem pe deplin în Tine, Doamne. De aceea inimile noastre plecate înaintea Ta în acest loc, în această dimineață, așteaptă atingerea Ta, așteaptă lucrarea Ta și Te rugăm, Doamne Sfânt din ceruri, să continui să ne miști mintea, inima și viața. Și fiecare credincios din locul acesta să fie întărit de prezența Ta, de cuvântul Tău și de întâlnirea cu Tine din această dimineață. Te rugăm în numele Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, prin Duhul Tău cel Sfânt. Amin. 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 Mulțumim, frate Daniel, pentru cuvântul din partea Domnului în această dimineață.
Mulțumim și vouă celor care ați fost cu noi în această dimineață. Am vrea ca să îi salutăm în special pe oaspeții noștri de la Poarta Cerului, dar și alți oaspeți, dacă am avut, simțiți-vă bineveniți între noi, de ori de câte ori puteți să fiți în zonă. Dacă nu aveți o biserică în care să vă închinați, vă invităm să vă conectați cu biserica noastră. Am vrea în continuare, tot din viața bisericii, să vă anunțăm astăzi, de la ora 15, o să fie cununia sorei Rahela Lucaciu cu Cristi Munteanu. Ne rugăm pentru noua familie, pentru înțelepciune, pentru binecuvântare în viața lor de familie pe care pornesc de astăzi. Personal vreau să fac un anunț pe care îl aduc în fața bisericii și e o invitație. De vreo 10 ani particip la anumite evenimente organizate pe la Budapesta, în evenimentul Ezezon Up, aceasta e ziua. Anul acesta avem oportunitatea, în weekendul 15-16 iulie, să participăm la un eveniment care se organizează la nivelul acela la Cluj-Napoca, pe Cluj Arena. E vorba de Heartbeat Festival, o să fie practic ceva mai mult decât ce se întâmplă la Budapesta, în sensul că o să fie un eveniment de 2 zile. O să fie și vorbitor fratele păstor Maxwell, este un vorbitor pe teme de leadership, dar este un creștin autentic. Și o să fie foarte mulți invitați din domeniul de worship, plecând de la Planet Shakers, care sunt cei mai celebri, mergând Jeremy Camp și mulți alții, inclusiv trupe românești. Eu personal vă invit să vă faceți un city break la Cluj în perioada aia. Din ce știu, costul e undeva la 25 de euro pentru două zile de festival. Continuăm închinarea noastră și când plecăm din sala bisericii, prin colectă, prin dărnicie. Domnul să vă dea o săptămână binecuvântată și să vă dea înțelepciune și puterea de a alege să trăiți simplu pentru Domnul. Amin.